Salutare! Sunt Ciprian și astăzi discutăm despre Opel Corsa Electric. Mă aflu la Rădăcini Motors. Ei sunt cei care mi-au împrumutat o mașină pentru test drive. E bine să știți care sunt dealerii interesați de promovarea mașinilor electrice, așa că dacă aveți nevoie de vreo ofertă pentru Opel Corsa Electric, intrați pe rădăcini.ro și acolo să găsiți toate informațiile, oferte și așa mai departe. Și astăzi intenționam să fac un test de consum și un test de încărcare rapidă. Speram ca mașina să fie descărcată. Cei de la Rădăcini mi-au pregătit-o, e spălată, aranjată și încărcată 100% aproape, așa că va trebui în primul rând să descărcăm bateria și apoi să o încărcăm. Deci primul test va fi cât de repede poți să descarci bateria la un Opel Corsa electric și apoi vedem încărcarea ultra rapidă. Haideți să ne uităm puțin la mașină la exterior și apoi intrăm și la interior. Cam așa arată mașina din față. Nu este nicio diferență față de versiunea pe combustie. În lateral aici avem primul indiciu, această pastiluță, acest E micuț, care ne spune că e mașina electrică. Și la fel în spate aici mai avem un E, uitați-l, acesta de aici, care ne spune la fel că este electrică. Pe partea șoferului avem încărcarea, avem aici Type 2 și CCS. Ok, închidem. Haideți să vedem și portbagajul. Cam așa arată mașina din spate, arată foarte bine. Ok, este un portbagaj de aproximativ 300 de litri. Aici avem un cablu Type 2 pentru stațiile publice, îl dăm puțin la o parte. Dacă ridicăm această placă, avem un mic spațiu aici, poate fi folosit pentru kitul de pană, îl vedeți aici, e pus. Cam așa arată. Haideți să urcăm și la interior, să vedem cum arată. Și power. Avem aici un display în fața noastră și un display în partea dreaptă, în consola centrală. La interior, cam așa arată. Haideți să ne uităm încet, luăm fiecare parte. În partea stângă a volanului avem aici reglajul pentru faruri, aprindem pozițiile și faza scurtă. Și aici luminile de ceață, reglăm farurile, până acum totul clasic. Pe volan avem controlul pentru volan încălzit, vedeți aici. Partea de pilot automat, nu intrăm în detalii, o să le descoperiți voi. Și partea de radio, de volum, care mi se pare foarte intuitivă. Fiecare buton e la locul lui. În ușă, evident, geamuri electrice, reglajul pentru oglinzi și niște spații de depozitare, evident. Ecranul central este foarte bine încadrat în bordul de aici, începe de aici, vedeți că e plasticul ăsta așa care te duce în eroare, ai putea spune că e un display mai mare, în schimb iar începe de aici până aici, iar partea efectivă de display este aceasta. Aici avem niște butoane pentru diverse opțiuni rapide, să intrăm pe navigație, pe muzică, da, este suficient de responsiv, nu este cel mai responsiv sistem, dar este suficient de responsiv. În partea de jos avem toate controlele pentru climatizare, schimbătorul de direcție, la fel ca la Peugeot 208, aici nu este nicio diferență. Cred că aici ar mai fi niște opțiuni. Aici avem Lane Keep Assist și senzorii de parcare. Ok. Nu știu exact ce opțiuni lipsesc de aici, dar cam așa arată. Aici avem frâna de mână și selectarea modurilor de condus. Ok. Haideți să vedem cum arată pe ecranul acesta central. Sport. Normal. Și Eco. Ok, destul de clasic. Acum, în ecranul central, poate că acesta a fost cel mai discutat pentru aceste spații de aici, aceste plastice de aici, care nu arată neapărat cel mai bine. În schimb, putem să ne dăm seama că aici s-a făcut o economie, pentru că avem un display tradițional, foarte clar, cu foarte multe informații. Dacă ar fi fost un display care să urmeze această formă a bordului, cu siguranță ar fi fost mai scump. Și Corsa nu este despre luxury, nu este despre fiție, este despre o mașină eficientă care să te ducă din punctul A în punctul B foarte econom. Cam așa arată scaunele. Asta este o surpriză, sincer, pentru mine. Sunt scaune la fel de bune ca în Peugeot E208. De obicei, într-o mașină mică,
de genul ăsta nu găsești niște scaune bune care să aibă suport lateral. În schimb, uitați-vă aici ce bine arată scaunele astea și să știți că sunt foarte confortabile. Eu o să-mi reglez acum scaunul ca și cum ar trebui să merg la drum și haideți să mergem și în spate să vedem dacă a mai rămas ceva loc. Urcăm în spate, vedeți, deschiderea ușii este mai mică, să spunem, este mai mică decât la o mașină din aceeași clasă, este la fel ca la 208. Se intră, hai să spunem, mai greu, dar ar trebui pentru copii să nu fie niciun fel de probleme. Deci scaunul este reglat pentru mine și am spațiu la picioare. Evident, nu am nu știu cât spațiu pentru că este o mașină mică, dar scobitura asta din scaun de aici îmi permite să stau fără să am niciun fel de probleme. În spate, evident, în ușă avem doar geamurile electrice și un mic spațiu de depozitare în partea de jos. Cam așa arată în spate. Mergem prin București și încercăm să consumăm bateria cât se poate de repede. Deci voi merge doar în modul sport, evident în limitele legale, dar foarte sportiv. Cam așa arată ecranul central. Haideți să mergem la plimbare prin București să vedem cât de repede putem goli această baterie. Am parcurs aproape 10 km prin București și n-am reușit să fac mare lucru, să consum prea mult din baterie. Am plecat cu 210 km și mai am 210 km. Mașina asta își bazează estimarea pe felul în care s-a condus mașina anterior și dacă nu are un istoric, este foarte, foarte pesimist. Același lucru era și la Peugeot și am realizat, acum am 16,8, am realizat că este absolut imposibil să descarc bateria ca să pot face un test de încărcare. Nu pot să descarc mai bateria în oraș. Trebuie să merg câteva zile ca să reușesc să o descarc. Ar trebui să fac undeva la 300 de kilometri. Bateria acestei mașini este de 50 de kWh și utilizabil 45-47,5, am văzut în unele locuri. Deci dacă împărțim 45 la 16, o să vedeți că ne apropiem foarte mult de 300 de kilometri, asta în condițiile în care mergem repede și pe sport și așa mai departe. Deci singura soluție rămasă este să scot mașina asta pe autostradă, să merg spre Ploiești cât se poate legal de repede, cu speranța că o să reușesc să ating un consum de peste 20 și să o consum, nu știu, într-o oră, poate într-o oră jumătate, așa că mergem pe autostradă. Până să ajungem acolo, voiam să vă mai arăt și faptul că are Apple CarPlay și Android Auto în standard, un lucru foarte important. Am ajuns să folosesc Apple CarPlay în 90% din cazuri. Până acum sunt impresionat de mașină și trebuie să vă spun că 0-50 de km la oră, și e foarte important timpul ăsta, nu 0-100, 0-100 e undeva în 8 secunde. În schimb, veți vedea pe site-ul Opel că ei se laudă cu 0-50 în 3,1 secunde, dacă nu mă înșel, și lucrul ăsta îți permite să mergi prin oraș incredibil de sportiv. Haideți să accelerăm un pic repede. Am plecat. Oh! Da, se simte foarte sprintenă. Poți să rupi ușor aderența dacă apeși mai tare pe pedala de accelerație. Pentru cei care se gândesc să-și cumpere un Corsa electric, le pot spune fără discuție că vor face 300 de kilometri cu o încărcare în oraș. Sunt convins că puteți obține consumuri chiar mai mici de 15. Așa că mai avem puțin până intrăm pe autostradă, resetăm din nou computerul de bord și încercăm să scoatem kilovații cu forța din baterie. Am intrat pe autostradă, consumul în momentul în care am intrat mi-a arătat 15,5. E clar, în felul ăsta nu voi descărca bateria prea curând. Și prin urmare, resetăm acum din nou computerul de bord și intrăm pe autostradă, o rom spre Ploiești. Haideți să-i dăm viteză să vedem ce se întâmplă. Am ajuns la Ploiești, pe autostradă. Vedeți, aici avem un consum de 22,5.
Când am ieșit de pe autostradă mi-a arătat 23. Dar până la Lucoil aici, până la benzinărie, la intrare în Ploiești, a mai scăzut puțin, că a scăzut viteza. Mai am autonomie 110 km, dar sunt kilometri din aia pesimiști. Sper să reușesc să duc mașina undeva la 50 de km autonomie în București, ca să mergem la o stație de încărcare ultra rapidă. Înapoi spre București. Când am oprit în Ploiești, m-am uitat pe display și mi-apare în dreapta sus, nu știu dacă vedeți, mi-apare un martor pentru presiunea în pneuri. Probabil că presiunea este mai mică, adică cu siguranță este mai mică. Am încercat să găsesc un compresor să duc presiunea acolo unde trebuie. Din păcate n-am găsit, așa că o să mă întorc spre București cu aceeași presiune în roți. M-am uitat cu atenție la mașină să văd dacă nu cumva e chiar o problemă serioasă. Se pare că nu. În schimb, asta înseamnă că tot consumul ăsta pe care îl obținem noi pe autostradă acum este de fapt puțin mai mare. Este un scenariu pesimist, așa cum îmi place mie să-l numesc, și e bine, pentru că ceea ce obțin eu acum va fi mai slab decât ceea ce puteți obține voi cu mașina asta, dacă aveți și presiunea pneuri corespunzătoare și mergeți pe modul eco și așa mai departe. În continuare suntem în modul sport, deci suntem în sport, pe autostradă. Pilotul automat este setat la 131 de km la oră, a fost setat și mai sus un pic mai devreme. Deci mie mi se pare că are un consum foarte bun. Până aici toate bune și frumoase. Am revenit în București. Vedeți, consumul acolo este 23.00. Viteză de autostradă 130 de km la oră, constant. Lucrurile sunt destul de clare. La viteză de autostradă mașina asta poate să scoată în jur de 200 de km autonomie. Eficient ar fi să mergi pe autostradă cu 100-110 ca să duci autonomia probabil undeva în jur de 270-280 de km, mă aștept să fie, pentru că se duce consumul în sus exponențial de la o anumită viteză încolo. Dar acum știi și cât poți face cu cursa electric dacă mergi cu 130 de km la oră. Dar dacă pleci din București până la Constanța și sunt vreo 250 de km de autostradă, ca să ajungi fără încărcare, recomandarea mea ar fi să mergi cu 100-110 și nu vei avea niciun fel de probleme. Am ajuns la stația de încărcare. Aceasta este o stație de 120 de kW, așa arată. Super. Haideți să vedem cu ce viteză încarcă Corsa. Și deschidem acum aplicația. 0,20 euro pe kWh, un preț foarte bun. A început încărcarea de 7 secunde. Haideți să vedem ce indică stația. Ok. Nu știu dacă se vede, cât de bine se vede aici, dar o să vă spun. 67, 69, 79, 80 de kW. Da, asta da încărcare. 80 de kW, 80,5, 80,6. Deci nici n-am apucat bine să respir, că deja s-a încărcat jumătate de kWh. Și dacă mai stăm câteva secunde, o să vedem aici 1 kWh. În 45 de secunde. Da, este cu totul altceva când încarci la o stație ultra rapidă. M-am uitat încă o dată la stația de încărcare și acum îmi afișa 87 de kW putere. Deci variază, se apropie de 90 de kW putere, ceea ce este o putere mai mult decât bună pentru o mașină atât de mică. Și într-adevăr, astăzi consider că Opel Corsa Electric este best buy. Este cea mai ieftină mașină electrică care bifează foarte multe căsuțe importante pentru o mașină electrică și îmi place că grupul PSA a făcut două mașini, adică Peugeot 208 și Corsa Electric. Ambele mașini au aceeași tehnologie în ceea ce privește partea asta electrică, baterie, BMS, sistem de încărcare, pompă de căldură,
Absolut totul este la fel și prețul mai mic pentru Corsa este dat de faptul că sunt folosite alte materiale, sunt lucruri poate mai simple, dar pe de o parte cred eu că pentru anumiți cumpărători lucrul ăsta chiar este important. Mașina asta nu arată ca o mașină, haideți să ne mai uităm o dată, nu arată ca o mașină electrică în vreun fel, nu țipă, sunt mașină electrică, uitați-vă, uitați-vă la mine. Nu, este o mașină foarte corectă, care te duce din punctul A în punctul B, arată și bine la exterior, cel puțin în culoarea asta mie îmi place foarte mult, și care încarcă foarte repede, încarcă cu 100 de kW pe DC și, vedeți, începem să avem și noi stații din astea în România. Încarcă cu 11 kW pe curent alternativ, pe AC. Are management termic cu lichid la baterie. Pompa de căldură, la fel. Un alt lucru care te va ajuta iarna să obții autonomii mari, pentru că pompa de căldură îți eficientizează modul în care se încălzește mașina. Din ce am discutat foarte pe scurt cu cei de la Rădăcini, o mașină configurată, așa să zicem, mediu, dar aici trebuie să vedeți voi exact opțiuni și așa mai departe, costă, după ce aplicăm voucherul acela de la stat, Rabla Plus și Rabla Classic, poate ajunge undeva la 19.000 de euro, poate chiar și mai puțin, poate nu vreți toate opțiunile. Așa că trebuie să mergeți, dacă vă gândiți să vă cumpărați o mașină electrică, trebuie să vedeți și Corsa electric, pe lângă Peugeot E208, trebuie să vedeți și Corsa electric, pentru că s-ar putea să fie cea mai bună alegere pentru un buget rezonabil, aș spune eu. Haideți să vedem repede cât a încărcat mașina, am vorbit mult despre ea, dar cred că e important să știm cât mai multe lucruri. Ok, haideți să vedem cu cât încarcă. Foarte bine. În continuare, viteza de încărcare este, aș zice eu, suficient de mare, 78,8 kW. Am ajuns la 73% nivel de baterie, 74% în 25 de minute. Acum puterea a scăzut la 28. A scăzut odată de la 83-84 la 54 la 50%. Deci la 50% e primul prag în care scade puterea. Și acum la 70-71% a scăzut la 28,5. Am văzut împreună ce înseamnă încărcare rapidă. În 25 de minute am încărcat 75% din baterie și am plecat de la un nivel de sub 20%. Dacă ar fi să merg la drum lung, ăsta ar fi stilul de condus, să-i spunem, și de încărcare, pentru că stai 20-25 de minute, încarci la 70-75, maxim 80%, după care îți vezi de drum. Dacă sunteți în piață pentru o mașină electrică, nu uita să treceți și pe la Opel, să treceți pe la Rădăcini Motors, ei sunt cei care mi-au dat această mașină, așa că ar fi bine să faceți un test drive. Eu sunt convins că o să vă cucerească mașina asta. E bine să vă plimbați și prin oraș ca să testați accelerația, să vedeți ce înseamnă 0-50 de km la oră în 3 secunde. Sper că a fost util materialul. Nu uitați să dați un like, un share, să-l împărtășiți cu cei care sunt interesați de mașini electrice și nu doar cu aceia, și cu cei care sunt împotriva mașinilor electrice, pentru că sigur o să le placă. Vă mulțumesc că v-ați uitat până la final și până data viitoare vă spun numai bine!